Bună ziua tuturor! Eu sunt profesor Corian și astăzi o să vorbim despre propozițiile interogative și care sunt și cele totale și o să vorbim astăzi despre propoziții interogative cu un exemplu cu verbul a mânca. Și spre exemplu în română se numește așa: am mâncat și ai mâncat, am mâncat, ați mâncat, au mâncat. Și sigur că este diferit și în limba coreeană. Și am mâncat în limba coreeană, deci 내가 밥을 먹었던가? ai mâncat este la fel cu 너 밥 먹었니? am mâncat este la fel cu 그가 밥을 먹었던가? am mâncat este la fel cu 우리가 밥을 먹었니? 아침 mâncat 당신들은 밥을 먹었습니까? 혹은 식사를 하셨습니까? am mâncat 그들이 밥을 먹었니? Cam așa a fost pentru astăzi.